Hai și aici mâinile sus, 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 sus. Hai cu bătă mare și gălăgie. Come on, sus, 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 sus. Yeah. Pe balans, pe balans, yeah. Cum te miști pe balans. Oh, oh, mâinile sus. Iau. Pe balans. Paul! Mulțumesc frumos! Ce urmează, Paul? Da? Faceți puțină gălăgie pentru colegul meu de scenă, Mario Moretti! Vreau să vă cânt înainte, n-am niciun ban, n-am niciun stres. Cartele gol ce n-ai înțeles. Hai venire sus să facem o petrecere cum se cuvine. Chiar că nu vă aud, vă repipesc. Sus! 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 Sunt ca într-un Mercedes. Shopping-ul ca sport, asta am înțeles. Azi în București, mâine Los Angeles. Shopping-ul ca sport, let me handle.